Ai, não tinha aí com papo. Tá, pode ser. Never too late. Salutare, cu voi este Ursan, Alexandru și Mihail Isaigu. Și fetele înainte se duc acolo să cărte. Короче, când a făcut двойной передний вис. Да, боится жака волей. Care передний вис, ты ешь ворбёшь сейчас. На, фильмează влог. Астăzi влогерul să fie Alex Ursan, campion al Moldovei, da. Прикол, на. Билет, asta e experiență. Ce faci? Da, și eu, mă râdei. Так, ascultă, короче. Зачем передний виск у... Ну, пиромена, да, аспорт. Фронт левер? Да. Левер, со левер. Ап левер. Ну, шкарит ще левер диноножный. Ай, левер. Ну, шкарит ще диноножный. Ап, довольствий. Ап, короче, к нам фуку видят туч двойной фронт левер. Ап, короче, а пусть мы решили сама субсевары, блин, штаман не ра уд. Ще? Нафак не вкудасил. Ще нафак не вкудасил. Băi, nu faci Gheorghe. Dar ce ai făcut? Hai, ține-o. Ursan, spicălește proastă. Nu faci Gheorghe în este. Na. Nu rupte și alea. E și și. E, e. Așa și era? Da, вообще. Băi, nu filmat, eu ești cu eu filmez. La Mihail cam tripodul este un pic stricat. O lecuțică. Capilco. Și nu iubești nebunii în zodia asta. Merge și nu faci nici și de stași. Foarte interesant pentru voi, dragi prieteni. Deci astăzi am avut un interviu la telecanalul STS Mega. În general despre mine. Cu ce mă ocup, ce fac. Planul meu pe viitor. Deja... Putea să mă urmăriți joi. Cazi jos! A căzut jos Mihaela. Joi la telecanal STS Mega. Să vă uitați două ori pe zi sau la rete. Dar o să fie și pe Facebook. Eu o să pun și eu link-ul. Deci, asta mai avem cu ei un interviu referitor la competițiile de pe 22 aprilie care vor avea loc în Valea Trandafirilor aici. Workout zone. Zone. Da. Anunțul este deja făcut, ori să am pot spune dacă îți place. My life, my job. Îți place anunțul, ori să am. Da, ce mai bun anul? Și ne așteptăm pe Mihaela și pe Ana. Ia uite. Chiș, e că trebuie să urmez cu mine pe cadru. Dar n-am filmat o mână, o cază zi. Hai, că și drumul, n-a semană și loc. Țara minunilor, Moldova, n-are bani pentru mașini. Aici e zona europeană. Zona europeană, mașini europeană. De zona europeană și de pafos. Zona europeană. Mașinile Moldovei. Căruțele Moldovei. Bune căruțe are Moldova, da? Sama cat. Zin, Toyota, Audi. Dacă unde era pasana și Gelic și Porsche? Bă. Și asta toate samele, le dau în arendă. Uite, porcic. Știu eu cum se dava, da, zi. Deci ce nu știu ce ne filmează ceva, acolo prin pieș. Nu, uite că nu mă văd normal. Bă, Mercedes. Merg de rând, ce? Numere ucrainieni. Uite,
Nu rai. Vă plac mașinile, puteți veni să vă alegeți, dar trebuie să-l sunați pe Osana Alexandra. Îți cere socordul. Cât e arenda? Mitipuțele, căruțe ale Moldovei. Numărul 069 și mai departe pe cest. Mai departe pe cest. Ce Mercedes nu? Da, da, da. Se joacă pe aici. Stai un pic cu ele. Copiii se joacă, Mihaela se dă pe Sani. Iară. Sani vara. Nouă neste, am mâncat. Cursam, știi, filmez acolo. Spot. A, video a rămas, am vrut să zic cu Vitea să arăt presul de el, a rămas acolo. Dacă e Vitea. Dacă e Vitea, e Vitea. Oh, da, da, copilașul ăla, copilașul. Ocazul jos, ocazul tăi. Pașe. Gata, am înțeles. E clar tot. Pe Suiza. Suim scările Moldovei și facem gambe. Bună ziua! Pursanele! Adio a rămas bun despre ce. Te aud. Paca. Ce s-a Ala, uite-te în colo, Ana, Ana, mergi cu mine, așa? Nu mergi cu duci la Mihaela? Paca. Pe mâine. Ciao, ciao, bambini. Goodbye.